Al treilea război mondial și cum voi sunteți îndopați cu minciuni ca porcul în ajun și vă este jignită inteligența și gândirea critică. Dacă voi, oameni buni, aveți speranța că acest război se va termina curând, sunt aici să vă spulber aceste speranțe, pentru că o speranță bazată pe minciună nu face decât să vă adâncească și mai tare în somnul cel de moarte. Încă din 2008, mai mulți analiști în relații internaționale ne avertizau că NATO vrea să înceapă un război cu Rusia. Încă de atunci au început aceste tensiuni între NATO și Rusia, pentru că NATO nu a respectat tratatul semnat la sfârșitul celui de-al doilea război mondial, prin care promitea că nu își va extinde granițele către Rusia. Dacă vecinul tău într-o zi decide să-și mute gardul cu 10 metri în curtea ta, tu stai așa ca prostul și nu zici nimic? Rusia a încercat pe cale diplomată în toți acești ani să convingă NATO să lase Ucraina ca zonă de tampon. Însă NATO, pentru că e mare și șmecheră, a zis ok, și ce o să ne faci? Recent, NATO a recunoscut că a început pregătirea trupelor ucrainiene încă din 2014 și Rusia ce a făcut ca măsură de prevenție a luat Crimea. Ați văzut că s-a demonstrat faptul că America a distrus conductele care aprovizionau Germania cu gaz din Rusia? Mișcarea asta a venit după ce Germania a refuzat să se implice în războiul din Ucraina. La o zi după ce au fost distruse acele conducte, s-a inaugurat altă conductă care aprovizionează Germania cu gaz din America de 5 ori mai scump. Primul lucru pe care l-a făcut NATO a fost să arate cu degetul către Rusia cum că și-ar fi distrus propriile conducte. Efectiv, oamenii ăștia nu vă consideră mai inteligenți decât niște maimuțe. Să nu mai vorbim despre dezastrul ecologic creat de distrugerea acestor conducte de aceeași țară care flutură steagul în sus cu încălzirea globală, care oricum e o manipulare grosolană, dar asta e altă discuție. Poate unii dintre voi nu știți că înainte ca Zelenski să ajungă președinte s-a făcut un film în care el chiar ajunge președinte. Ia să căutați voi pe YouTube Zelenski cocaina și o să vedeți efectiv comportamentul unui dependent de cocaină. Și credeți-mă, pentru că eu la master am învățat cum să identificăm astfel de comportamente. Cei care cunosc își dau seama. Să spunem că Rusia pierde. Voi chiar credeți că ei nu o să dea drumul la acele bombe nucleare dacă o să vadă că pierd? Să spunem că Putin este dat jos printr-o lovitură de stat. Ce se va întâmpla? Se va împărți Rusia în mai multe facțiuni care vor avea acces la mai mult de 1000 de bombe nucleare. Oricum am dat-o, e foarte, foarte nașpa și războiul abia a început. Voi trebuie să înțelegeți că războiul ăsta nu-i doar între NATO și Rusia, e împotriva oamenilor. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte.